Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Halil Ibrahim și Zlatirkoglu este una dintre cele mai strălucitoare vedete din lumea televiziunii turcești. Fanii și telespectatorii ei au fost uimiți când a izbucnit în plâns în timpul unui interviu. Pentru cei care se întreabă ce s-a întâmplat în culise, aruncăm o privire în profunzime asupra detaliilor acestui moment dramatic. Interviul a început cu Halil Ibrahim vorbind despre cele mai recente proiecte din cariera sa și planurile sale de viitor. Actorul, cunoscut pentru chipul zâmbitor și energia pozitivă, a fost vesel ca întotdeauna. Cu toate acestea, lucrurile s-au schimbat mai târziu în interviu. În timpul interviului, jurnalistul a început să pună întrebări despre viața privată a lui Halil Ibrahim. Actorul, care a răspuns confortabil la început, a devenit brusc emoționat. Când jurnalistul a început să pună întrebări aprofundate despre familia și copilăria sa, expresia de pe chipul lui Halil Ibrahim s-a schimbat. Când Halil Ibrahim a început să vorbească despre amintirile grele pe care le-a avut în copilărie, lacrimile au început să-i se adună în ochi. A plecat într-o călătorie emoționantă în timp ce a vorbit despre moartea tatălui său și despre eforturile mamei sale de a-l crește singur. Sacrificiile mamei sale au fost cea mai mare sursă de inspirație din viața lui Halil Ibrahim. Nu și-a putut reține lacrimile, explicând că a ajuns aici datorită lui. Mama mea este eroul meu, a spus ea și a izbucnit în lacrimi. Dificultățile pe care le-a întâmpinat la începutul carierei sale de actor au fost un alt punct emoțional al discursului. Problemele, respingerii și dificultățile financiare pe care le-a experimentat în obținerea unui rol au intensificat și mai mult emoțiile lui Halil Ibrahim. În timp ce a vorbit despre fericirea și entuziasmul pe care le-a simțit când a obținut primul ei rol important, sclipirea din ochii ei a atras atenția tuturor. El a descris acest moment ca fiind unul dintre punctele de cotitură din viața sa. El a subliniat că familia sa a fost mereu alături și că a ajuns în această zi cu sprijinul primit de la ei. Acest sprijin a fost mai important pentru el decât orice altceva și a avut momente emoționante în timp ce vorbea despre asta. Sprijinul primit de la fanii și telespectatorii săi a fost o mare sursă de motivație pentru Halil Ibrahim. Dragostea și grija lor îl făcuseră întotdeauna mai bun. În timp ce descria această dragoste, lacrimile i-au venit din nou în ochi. Amintirile distractive și de neuitat pe care le-a avut pe platourile de filmare au fost una dintre cele mai amuzante părți ale interviului. Cu toate acestea, chiar dacă a povestit aceste amintiri, a existat o atmosferă emoționantă. Vorbind despre toate dificultățile și luptele pe care le-a experimentat pe calea succesului, el a subliniat că nu și-a pierdut niciodată încrederea în sine. Această credință i-a permis să ajungă acolo unde este astăzi. El a declarat că a încercat să-și păstreze viața personală privată, dar a fost dificil să scape de atenția constantă a presei. Această situație a fost uneori foarte dificilă pentru el. Descriind relația sa cu fanii săi, el a spus că dragostea și sprijinul lor îi dă putere. Mesajele și comentariile tale au fost de neprețuit pentru el. El a vorbit despre locul pe care îl au rețelele sociale în viața sa și despre efectele acesteia asupra lui. În timp ce a explicat aspectele pozitive și negative ale rețelelor sociale, el a împărtășit și modul în care folosește aceste platforme. În timp ce dă indicii despre proiectele sale viitoare, el a spus că are planuri noi și interesante. El a promis un viitor plin de surprize care să-și entuziasmeze fanii. El a vorbit despre importanța de a fi în pace cu tine și de a te accepta așa cum ești. Aceasta a fost o lecție grozavă de viață pentru el și a fost bucuros să împărtășească această idee cu fanii săi. A oferit informații detaliate despre tehnicile de actorie și despre modul în care se pregătește pentru roluri sale.
El a spus că a făcut pregătiri speciale pentru fiecare rol și că aceste procese au fost foarte instructive pentru el. Vorbind despre prieteniile și relațiile sale de lucru pe platouri, el a spus că aceste relații au contribuit foarte mult la cariera lui. El a subliniat că atmosfera de pe platou este ca cea a unei familii. Vorbind despre visele și obiectivele sale, el a spus că își dorește să obțină mult mai multe succese. El a declarat că merge mereu înainte prin stabilirea de noi obiective în viața lui. A vorbit despre valorile și lecțiile pe care i-a adus actoria. El a spus că această profesie i-a dat multe și i-a îmbogățit viața. El a împărtășit că dă importanță sportului și alimentației pentru a duce o viață sănătoasă. El a declarat că acest stil de viață este important atât pentru sănătatea sa fizică, cât și pentru cea psihică. El a vorbit despre sprijinul său pentru proiectele de responsabilitate socială și despre experiențele sale cu aceste proiecte. El a spus că este foarte important pentru el să contribuie la societate. A vorbit despre oamenii din viața lui care l-au inspirat. El a împărtășit impactul pe care acești oameni l-au avut asupra vieții sale și ce a învățat de la ei. În timp ce le-a mulțumit fanilor, el și-a exprimat dragostea și recunoștința față de ei. El a subliniat că fără sprijinul lor nu ar fi putut ajunge până în ziua de azi. El a vorbit despre punctele de cotitură importante din cariera sa și despre locul acestor momente în viața sa. Aceste momente au fost foarte valoroase pentru el și fiecare dintre ele a fost o lecție grozavă pentru el. La finalul interviului, acesta a mulțumit jurnalistului și a spus că momentele emoționante pe care le-a trăit au fost bune pentru el. Acest interviu a fost ca o formă de terapie pentru el. După difuzarea interviului, reacția publicului a fost foarte pozitivă. Sinceritatea și sinceritatea lui Halil Ibrahim au captat inimile publicului. Au fost multe postări despre interviu pe rețelele de socializare. Fanii au transmis mesaje de susținere pentru momentele emoționante ale lui Halil Ibrahim. Presa a urmărit îndeaproape acest interviu și multe surse de știri au reflectat aceste momente emoționante în titlurile lor. Lacrimile lui Halil Ibrahim au avut un impact uriaș în lumea revistelor. Acest interviu emoționant a fost un nou început pentru Halil Ibrahim Slatirkoglu. Încă o dată, fanii și telespectatorii săi au fost uimiți de sinceritatea și sinceritatea lui. Acest interviu va rămâne un moment de neuitat în cariera ta. Pascali.